Bună seara! O să discutăm astăzi în cabinetul din umbră mai multe subiecte care s-au evidențiat pe parcursul acestei săptămâni. Da, o să începem cu un subiect care doare cel mai tare, prețurile. Prețurile care cresc permanent în ultima vreme, tarifele cresc și e important să vedem ce urmează, cât mai au să crească, pentru că așa cum arată prognozele Băncii Naționale a Moldovei, cel puțin o jumătate de an s-ar putea să avem parte de o inflație galopantă care ne va stresa și ne va stresa anume pe prețuri, pe prețuri și tarife. Dar o să discutăm și despre situația cu Gazprom, o să discutăm mai multe subiecte care cumva ne-au marcat această săptămână. Invitații din această seară sunt Radu Marian de la PAS. Bună seara, domnule Marian! Bună seara! Valeriu Pașa, expert Watchdog. Bună seara! Bună seara! Și Vasile Năstase, Platforma, da? Bună seara! Bună seara! Așa, o să începem cu prețurile. Am văzut și declarațiile de acu seara că săptămâna viitoare se scumpește și transportul. Încă doi producători de lactate au anunțat în această seară că măresc prețurile cu 5%, deci cam se duce totul în sus. Legat de asta, vreau să vă întreb dacă în situația care s-a creat, dumneavoastră o să reușiți să amortizați acest efect social pe care o să-l aibă aceste majorări, pentru că am văzut ultimul sondaj care a fost făcut public, l-ați văzut și dumneavoastră, eu știu că la mulți nu le plac sondajele atunci când ele indică o cădere a partidului, dar asta este, nu cred că cineva se așteaptă la creșteri de popularitate atunci când prețurile cresc. Și atunci întrebarea este dacă v-ați gândit cum amortizați situația asta cu compensațiile nelămurit. Ele sunt bune, sunt ok, dar vedem că ele nu s-ar putea să nu fie suficiente. Da, într-adevăr, problema prețurilor este cea mai presantă provocare pe care au cetățenii acum. Noi am preluat guvernarea în contextul unei situații la nivel internațional foarte complicate. Am avut creștere de prețuri în toată lumea, și la produse alimentare, și la energie. Deci noi, fiind o țară net importatoare, evident că nu aveam cum să nu fim afectați. Repet, în toată lumea există această problemă. În Rusia avem o inflație de 20% a alimentelor, avem în Statele Unite cea mai mare inflație în ultimii 40 de ani, la fel și în Germania. De ce spun asta? Pentru că trebuie să înțelegem contextul în care ne-am preluat guvernarea. Și eu vreau să repet, nu această guvernare a cauzat această majorare de prețuri. Ceea ce noi am făcut și facem în continuare este să venim cu suport pentru oameni. De asta am majorat substanțial pensia minimă cu 60%, am majorat substanțial mai multe alocații sociale cu 50%, am majorat salariul minim în sectorul public cu 40%, acest lucru se va întâmpla la fel și în salariul în sectorul privat. Ați menționat și de aceste compensații. În general, pentru 2022 s-a alocat un buget social de peste 40 de miliarde de lei. Este, desigur, o sumă enorm de mare. E clar că această sumă ar putea merge pentru alte domenii, infrastructură, dar în contextul în care avem această creștere de prețuri, este firesc să susținem oamenii, în special cei mai vulnerabili în această situație. În paralel, noi am venit și va veni în continuare cu suport pentru business. Acest fond de garantare a creditelor, relaxarea, reducerea birocrației, asta să o ajute economia să treacă mai departe peste această situație. Cu referire la sondaj, într-adevăr, inevitabil, oamenii oricum caută un responsabil și oricât le spune că, uite, nu am cauzat noi guvernul această situație cu majorarea de preț, oricum este firesc ca oamenii să fie nemulțumiți și noi înțelegem asta. Am mai zis, nu am venit la guvernare pentru aplauze, am venit să aducem schimbări în mai multe domenii, și în justiție, și în economie, și în domeniul social, și foarte multă lume, în general, din domeniul justiție și oameni care au condus până unde mult țara, oligarhi, sunt foarte deranjați de ce se întâmplă în sistemul justiției. Întrebarea e dacă sunteți conștienți și dacă discutați la partid
de situația pe care o puteți genera. Pentru că dacă ne uităm la același sondaj, vedem cine crește. Creșteșor. Da, acum deci, este pasul, noi credem în bunele intenții și așa mai departe, dar pe fundalul acestor creșteri s-ar putea să ne pomenim cum ne-am mai pomenit odată cu... Orice țară trece prin anumite situații complicate. Eu, de fire, sunt optimist. Deci noi, într-adevăr, trecem într-o perioadă complicată, dar eu cred că o să trecem în următoarele luni, o să fie situație destul de sensibilă, dar ulterior, odată ce apar și mai multe rezultate în ceea ce privește infrastructura și venituri și economie, adică o să avem o ameliorare la nivel internațional a prețurilor pe energie în special. Eu cred că sperați să vă recuperați popularitatea. La nivel de pandemie, totuși mai mulți experți spun că dacă nu apare o altă variantă, aici s-ar putea opri acest val. Dar, desigur, nu e vorba de ce vrem noi, ce facem noi ca să creștem în sondaje. Ceea ce facem noi, facem pentru ca oamenii să trăiască mai bine în țara asta. Deci sondajul este o imagine de moment. Rezultatele putem să le respectăm la oricare sondaj. Dar e important ce va fi mai departe. Scopul nostru este să, pe termen lung, să construim o societate în care oamenii să trăiască mai bine. Și dacă asta înseamnă că există costuri politice, noi le asumăm. E important ca în câțiva ani sau în cel mai scurt timp oamenii să simtă anumite beneficii și să facem niște schimbări și în justiție și în economie, ca până la urmă să fie irreversibile. Pentru noi asta contează mai puțin, mai mult acum decât sondajele pe care le urmărim. Nu știu dacă este suficient ca să spuneți că ne asumăm aceste costuri politice. Asta, păi niciodată nu e suficient. Da, deci, dar ce face? Că dacă cădeți, vin alții care o să facă ce a făcut la Vâcnic, de exemplu. Da? Ok, bun. Haideți să vedem părerea domnului Năstase legat de felul cum este gestionată această criză a prețurilor, în opinia noastră. Da, dacă ne referim la aceste sondaje, că au fost două până acum, ambele arată o cădere și este firesc în asemenea circunstanțe ca cei de la guvernare să cadă în sondaje. Problema, până la urmă, cea mai grav este că avem, sau am avea, dacă ar avea loc alegeri acum repede, săptămână, două, noi am vedea în Parlament, de fapt, ceea ce am avut în 2021-2020. Deci aceeași majoritate Dodon-Șor. Asta este cel mai grav. Că, din păcate, faptul că cei de la PAS cumva se volatilizează, e una, da, că ei sunt la guvernare, dar, din păcate, voturile nu se duc spre dreapta. Votul de protest. Da, este un vot care se duce către stânga și asta este... Sunt indeciși, și asta e clar, dar tot timpul au fost indeciși. În timpul alegerilor au fost... Toate partidele scad acum, absolut toate. Da, toate partidele scad, dar din păcate noi acum avem... Tu zici, băi, dar nu scad toate pentru că socialiștii și cu Șor ar avea majoritatea în Parlament. Așa arată sondajul, dacă nu uităm la sondajul. Radu, știi care e problema? Uite că voi, și în 2020 și în 2019, tot timpul v-ați bazat pe sondaje. Acum, fotografii de moment, că nu știu ce, hai să le luăm așa cum sunt ele. Așa știu eu că așa a fost și așa au fost și partajările în 2016 la alegerile prezidențiale. Tot pe bază de sondaj a fost, dacă îți amintești. Dar nu e asta. Problema e, încă o dată, pentru mine este grav faptul că voturile drepte, actuale, sau a celor de la guvernare, nu se duc spre dreapta, dar se duc iarăși către cei care au guvernat Republica. Asta înseamnă o mare dezamăgire. Asta e opinia mea. Tu poți să spui ce vrei, dar e părerea ta. Dar asta este opinia mea și o spun pentru că eu mă uit în ceea ce văd în două sondaje. Și asta înseamnă că, din păcate, avem o structură care nu face față. Doi la mână. Acum, referitor la ceea ce spui cu prietul, așa mai, asta este foarte bine acolo când se vine cu compensații și noi apreciem acest lucru. Ele nu sunt îndeajuns, pentru că sunt facturi foarte grele și ele vor veni abia acum, pentru luna ianuarie.
Sperăm că februarie deja, bine, avem și vești foarte bune că azi a fost 11 grade și mâine 13. Deja oamenii încep să da, dar cotația petrolului pe piață am văzut că nu tare. Nu tare și cresc și asta. Dar eu altceva vreau să zic. Din păcate. Cel mai grav mie mi se pare atunci când se dă totul la scară internațională. Uite că pe plan internațional au crescut prețurile și acolo și acolo. Iată, eu am aici un grafic. Și dacă o să urmați graficul inflației. Pe țări, da. Și dacă o să ne uităm aici, nu, cel puțin cine o să vrea, o să-l vadă, o să-l găsească. Mai țineți un pic. Da. Dacă o să vedeți linia cea mare, mare de sus, prima este Turcia. A doua este Republica Moldova. Dacă o să luăm Albania, de exemplu, este la diferență de în jur de 40 de state. Așa? În jos. Adică în fiecare țară avem o marjă a inflației foarte, foarte diferită. 19% la noi și 1,5% în Elveția sau, bine, Elveția o lăsăm într-o parte că nu, da, vorbim de Albania, o țară care stătea mai prost acum câțiva ani decât noi. Da. Adică lucrurile nu trebuie să de fiecare dată să pedalăm pe ceea ce se întâmplă pe plan internațional. Că a crescut prețurile, sigur, au crescut prețurile și în Italia, și în Germania, și în Marea Britanie. Numai că acolo există și salarii. La noi, din păcate, salariile au rămas aceleași, din păcate s-au majorat la demnitari. Și doar la demnitari. Nu se face nimic, mi-e pare foarte rău, dar trebuie să spun asta, nu se face nimic în raport cu legea, proiectul de lege privind salariile nesimțite, un proiect de lege pe care l-am votat împreună, Radu, în Parlamentul trecut, în prima lectură. Ce aveți în vedere? Amintiți-ne. Plafonarea salariilor nesimțite. La șefii de companii de stat? Sau? La companii de stat, bineînțeles. Da, nu, cu privatul nu are nicio agenții. Treabă. Agenții. La agenții. Despre ce este vorba. Vorbim de Andrei, vorbim de salarii de 136.000. Ceva din nou. Ceea ce vorbim noi, asta nu este salariu. Acolo este și a doua componentă în acel proiect de lege care ține de remunerarea pentru participarea în consiliile de administrație. Aici când eu cunosc directori de întreprinderi de stat care au... Dar acel proiect de lege are două componente. Una, plafonarea salariilor nesimțite la aceștia care au 136, 150 de mii, 80 de mii, 120 și așa mai departe, dar este și această componentă a unor oameni care fac parte în consiliul de administrație. Nu am nimic cu Negruță, chiar un om simpatic și un om cum se cade. El a ajuns la Moldova Gaz, are 90, el are salariu de la președinție de 14.000 de lei. Da. Și dar 90.000. A public singur a spus asta și a cerut ca aceste indemnizații sau compensări să fie reduse. Dar el nu trebuia să fie pus în situația să ceară. Trebuia să votați în Parlament în lectura a doua proiectul de lege. Imediat, domnul Marianu, să interveniți. Votați în a doua lectură proiectul de lege privind salariile nesimțite, iar acolo există și un punct special legat de participarea în Consiliul de Administrație. Pentru că nu este el primul. Eu am dat exemplu, exemplu omului care a fost înaintea lui. El primea 1.200.000 de lei anual pentru participarea în Consiliul de Administrație, într-un singur Consiliu, iar ei participă și în 5 Consilii de felul acesta și au niște salarii absolut exorbitante. În afară de faptul, de exemplu, precedentul din Consiliul respectiv de administrare, lucra la Ministerul Economiei și avea un salariu de 15-16.000 de lei. Mi se pare un salariu destul de utilitate. Facturile nu-i prea deranjează. Bineînțeles, da. Iată de ce sunt anumite lucruri care... Da. Și ultimul care vreau să spun, îmi cer scuze. Da, scurt. Că, foarte scurt. Uite, sunt anumite lucruri care noi venim și atenționăm guvernarea, cei de la platforma, da. Uite, o să vorbim ceva mai încolo, ca să nu vorbesc prea mult, dar din păcate nu se ține cont de ele. Iată, noi am vorbit, de exemplu, să fie publicată scrisoarea legată de combinatul de la Râmnița. Nimic. Să fie făcută o anchetă de serviciu. Nimic. Să se vadă cine a fost implicat în producerea acestui... Care este? Haideți. Nu, iată, sunt anumite lucruri care nu se întâmplă, nu se fac și nu înțeleg de ce, pentru că noi nu venim să criticăm de dragul criticat. Nu, dar anumite lucruri se fac și, într-adevăr, sunt greșeli pe alocuri, nu totul se face perfect, există să ne ajungi, nimeni nu spune că suntem cea mai perfectă la guvernare. În același timp, pe alocuri văd o abordare diferențiată, da? Când se întâmplă totuși niște lucruri cât de cât pozitive, când vorbim de compensație, când vorbim de alte lucruri, cumva, știți cum...
nu se vorbește, nu se vorbește despre asta. Și atunci revenim la situația care era și în 2020 și în 2019, această ciondăneală între partidele de dreapta, care de multe ori nu este foarte productiv. De exemplu, domnul Slusar a vorbit la un moment dat despre zonele economice libere, că cu Doamne ferește urmează să închide. Ceea ce este un fals grosolan. Da? Deci e vorba de un fel de reorganizare administrativă tot ce înseamnă zero, un fel de propunere. Dar guvernul susține zelurile și le va dezvolta în continuare. Și acum au apărut anumiti investitori, au văzut acest zvon, de răspândit de colegul dumneavoastră și noi vorbim cu ei. Băi, nu e adevărat. Dar n-aș sări la subiectul ăsta pentru că n-am epuizat subiectul prețurilor și vreau să-l includ în discuție și pe domnul Pașa. Noi am văzut deja câteva încercări a unor parteduțe de a aduna niște oameni la proteste. Bântuie niște zvonuri că undeva prin luna aprilie cineva se pregătește să... Ar fost zis că în martie. În martie? Eu auzisem de aprilie, de sfârșitul aprilie. Probabil martie atunci. Dar... 7 aprilie. Ideea pe care eu am auzit-o, iarăși, din anumite surse, e că omuleții ăștia care... au fugit din Republica Moldova și ar fi adunat puterea financiară cumva pentru un protest mare, zic ei, zgomotos, la primăvară. Dumneavoastră vedeți un potențial generator de proteste de acest fel? Pe fundalul, iată la ce discutăm noi aici, prețuri, o anumită nemulțumire. Există nemulțumire în societate. Acesta este un fapt obiectiv. Se discută foarte mult despre ratingurile partidelor, da, ceea ce s-a văzut din sondajul publicat ieri chiar, sau alaltă ieri. Deci în ziua de marți. Adevărul este că mari schimbări în ratingurile partidelor față de sondajul similar făcut de aceeași companie în baza aceleași metodologii în decembrie nu sunt. Schimbările sunt minore. Însă ce a crescut? A crescut gradul de nemulțumire, neîncredere față de exponenții de bază ai guvernării, față de președintele Maia Sandu, față de doamna prim-ministru, domnul speaker, exponenții guvernării. Nu există schimbări dramatice, dar acest trend este cumva mult mai accentuat, de exemplu, decât ratingul PAS, care s-a stabilizat practic. Există o mică creștere a PSRM-ului și în rest lucrurile sunt practic neschimbate, chiar cei de la Șor, dacă nu greșesc, un pic au scăzut față de rezultatul care a fost într-un context care însemna imediat după anularea scrutinului din Bălți, da? Deci anularea desfășurării, nu anularea scrutinului. Respectiv, surse de oameni nemulțumiți care poate ar fi gata să iasă la proteste, cred că sunt. Însă, eu am mari dubii că acești oameni ar fi gata în majoritatea lor să meargă la protest sub steagurile unor dintre partidele care îi cheamă. Da? Deci aici este marele semn de întrebare. În același timp, dacă să generalizăm, eu cred că există, da, oameni care ar fi gata să iasă să-și spună nemulțumirea. Oameni care sunt afectați de tarife, de creșterea prețurilor, oameni care sunt susținători ai unui vector geopolitic cardinal diferit față de cel care îl promovează guvernarea, chiar dacă guvernarea nu are nici pe aproape un discurs, aș spune așa, negativ la adresa Federației Ruse. Mai mult ca atât, ei ajung la, uneori la limita ipocriziei. Dacă vezi că ăștia își bat joc de tine și mai departe spui că noi suntem pentru relații... Dar nu știu dacă ar merge pe factorul ăsta geopolitic. Nu, deci sunt diferiți factori care pot să-i aducă pe oameni în stradă. Însă, atunci când un partid din jumate de procent de undeva se pricopsește cu bani pentru o transmisiune live care costă vreo 1000 de euro, apar semne de întrebare. Atunci când iese de la naftalină unii activiști foarte activi pe timpuri și tot cu susținători brusc, apar, mie mi-apar. Eu nu afirm că uite acolo neapărat sunt. Bine, nu ne ascundem după deget. Principalul motor susținător a unor acțiuni de destabilizare cât mai rapid ar fi evident Vecislav Platon, da, care era într-o ascensiune de influență Republica Moldova, brusc s-a rupt toate astea odată cu alegerile parlamentare.
Dar nu cred nici pe departe că este singur, sunt mult mai mulți. Da, deci Plahotniuc tot n-a dispărut. Șor, care de fapt nici n-ascunde, cei din partidul Șor deja fac zilnic diferite acțiuni, flashmoburi. Au și anunțat, de fapt, să pregătesc de proteste în martie, dacă nu greșesc eu. Este o coaliție foarte largă. Din nou, nimic nou, este cam aceeași coaliție care a existat și după și înainte de alegerile parlamentare și la alegerile prezidențiale tot cam așa a fost. E problematic, inclusiv din perspectiva că există oameni care nu ar dori să-și manifeste nemulțumirea în susținerea lui Șor, Platon și mulți alții. Dar cumva indirect suntem să fie asociați. Da? Deci inclusiv opoziția, lasă fie așa cea de dreapta. Iasă cu critici, poate bine intenționate. Dar uneori sunt utilizați. Da, deci o declarat ceva, păi atunci ce să fac? Stacă, să nu spun nimeni nimic de frica că să nu fie explorat asta de Șor. Exact în situația în care s-au pomenit ei la un moment dat. Bine, și acolo sunt diferiți oameni în tot ce înseamnă la noi, hai să spunem, partidele de dreapta. Eu sunt de parte de a crede că toți sunt fix ceea ce vreau să Da, noi știm. Apară ei. Iarăși nu este nimic nou. Deci la noi infiltrări au fost din totdeauna. Și partidii căpuși. Acum, există factori internaționali care au generat această inflație, inclusiv faptul că în unele țări aceste trenduri de inflație au început încă în anul 2020, după ridicarea lockdown-urilor. Cauza? Injecțiile de bani enorme în Statele Unite, în Uniunea Europeană. Deci s-au injectat bani în economie, s-au dat bani la oameni în mână în Statele Unite cu miile de dolari. Suport direct, suport pentru business. În Republica Moldova nimic din asta nu s-a întâmplat. Guvernul Chic a spus care supraviețuiește, cealaltă supraviețuiește. Noi nu știm nimic. Și că vom muri mulți. Și că vom muri mulți și că asta nu a fost nuntă, dar n-aveau, nici nu prea aveau mulți bani la buget și aveau și alte priorități pentru că vineau alegerile și trebuia să răcii. Dar ei cum îi găsesc pentru compensații? Bine, în primul rând, acest guvern are o relație infinit mai bună cu donatorii internaționale, asta trebuie să fie clar. Doi, a fost și o încăpățânare, că se găseau niște bani și pentru suportul business-ului, dar au falimentat foarte multe afaceri, în Horeca și în multe alte domenii. Deci se găseau niște bănuți ca măcar să supraviețuiască. Acele măsuri care au fost luate de guvernul Chico au fost în bătaie de joc, părerea mea. Dar poate eu nu cunosc toți factorii, dar asta chiar nu a fost un suport pentru populație, niciun fel de empatie nu a existat atunci. Noi n-am beneficiat atât de acea aruncare de bani în vânt. Ca țară, în schimb, suferim din plin, da, din factorul multiplicator de inflație, care, repet, în Republica Moldova s-a răsunat în 2021, cu o întârziere a fost acest import, pentru că important să vedem nu numai pe 2021, unde, într-adevăr, cifrele în Republica Moldova sunt grave. Da, deci doar Turcia, într-adevăr, în regiune, are cifre mai proaste. Rusia tot are cifre înalte, la ei tot cu întârziere s-a produs acest efect. Ucraina, acolo, iarăși, un mare număr de factori. Însă, ceea ce s-a întâmplat pornind din luna septembrie, mai ales după luna octombrie, a fost încă un factor care a aruncat în sus această inflație, în prețurile la gaz. Da, și prin efectul multiplicator, practic la tot. Cheltuieli pentru energie, deci asta au însemnat și materiale de construcție, și produse alimentare. Automat cresc salarii, cresc cheltuieli, cresc prețurile la imobile. Deci este un fel de efect domino. Și în Republica Moldova, deci noi dacă în 2021 prețul mediu la gaz s-ar putea să creșească, dar cred că era sub 300 de dolari, da? Vreo 200 și ceva de dolari. Da, 200. Începând cu luna octombrie, noi am avut prețuri de, da, care au fost și am ajuns la peste 600. 400-600. Deci, practic, în medie, o să iasă aproape două ori mai mult. Deci, costul pentru anul de care a început 2022, eu cred că doar, pur și simplu, deci sunt bani care se scot din Republica Moldova, cheltuieli în plus, și se duc la Gazprom. Se dau Gazpromului. Da? Deci, noi să ajungem, cred că, la peste 1% din PIB, numai pe iată această diferență, pur și simplu, bani care se extrag, bani care altfel puteau să meargă la infrastructură, să creeze valoarea adăugată, da. să susțină locuri de muncă, să creeze locuri de muncă noi, fie ele și temporare. Deci, e un efect multiplicator. Acum, dacă nu există cumva și anumiți factori, nu știu, de astea, că se joacă pe aceste prețuri și cineva
având trendul umflă, nu știm, pentru că Republica Moldova, Consiliul Concurenței nu există, nu a existat niciodată. De ce nu se mișcă guvernarea cu această instituție? Acum nu există, nici măcar fizic am impresia că nu există. N-au director general. Nu, juridic există, dar juridic nu știu există. Nu, bine, dar deci, acuș, de fapt nu a existat niciodată această instituție, da. Niciodată nu și-a făcut lucru. De asta noi nu avem garanții că nu există niște chestii speculative. Uh-huh. Oricum, factor obiectiv, leu a scăzut, deci valuta națională s-a depreciat în ultimele luni. Asta tot influențează prețurile. Există Banca Națională care își are doza ei de responsabilitate. Guvernul poate să intervină cu niște atenuări. Da. Acum, ca să înțelegem, aceste măsuri sociale, ele tot stimulează inflația. Proinflaționism, da, deci trebuie să înțelegem. Creșterea pensiilor crește consumul, crește cererea. Bine, din urmă a venit tarifele foarte mari și a mai atenuat din asta. Luat, da. Le-a luat banul înapoi. Peste. Deci, practic, guvernarea asta nouă, asta este singura guvernare care a venit și dat s-a ocupat de ridicarea pensiilor. Deci, nonsens. Dar, mă rog, ei au decis că asta e prioritate, treaba lor. Da. Însă, acele ridicări de pensii, alocări au fost arse, au fost nevoiți să vină cu și mai mulți bani din urmă. Banca Națională a făcut deja niște pași, probabil vor face și niște pași pentru stabilizarea cursului valutar. Dar ei și-au doza lor de responsabilitate aici. Guvernul nu poate să vină. Bine, pe timpul lui Plahotniuc probabil se putea lua telefonul, suna Banca Națională, zice, băi, până pe data cu tare să nu schimbi cursul sau să nu schimbi prețurile. Eu nu știu toate cauzele, dar obiectiv, ceea ce ne face diferiți față de regiuni, cel mai mult și de unde s-a aflat, este prețul la energie, care a explodat. Republica Moldova e țară săracă, mică, cu economie totuși foarte șubredă și asta este un șoc care a generat aceste creșteri în lanț. Vreau să îi adresez și domnului Anastase întrebarea cu protestele și să vă întreb dacă aveți în vedere un astfel de scenariu. Orice... Ca opoziție? Da, bineînțeles, da. Oricare om poate să meargă la un protest. Orice formațiune politică poate să meargă la un protest. Este absolut evident că dacă noi de la platforma DA vom ieși la un protest, dacă lucrurile vor degenera și așa mai departe, vom vedea că guvernarea nu poate redresa lucrurile, nu este capabilă să facă acest lucru, teoretic este posibil. Deci noi nu discutăm acum când ieșim la protest. Dar ați face-o pe cont propriu, dar nu în combinație cu tot felul asta și-am vrut să zic. Da, dar platforma are și la, foarte sincer, le-ar spune față așa cum vorbim acum, ceea ce aveam de spus, adică fără șori, dodoni, ceilalți, toți ăștia care au cu totul alte scopuri. Deci ei merg pe variantă geopolitică, ei sunt revanșari și așa mai departe. Noi vrem altceva. Pe noi nu atât ne interesează scorul electoral, cât ne interesează ca lucrurile să meargă bine în țara asta. Și din acest punct de vedere, noi venim cu aceste propuneri. Nu sunt critici, ele sunt propuneri. Din păcate, nu sunt luate în considerare. Iată, de exemplu, astăzi, noi am făcut o declarație. Declarația de care vorbeam eu are o săptămână. Absolut nimic. Pur și simplu a fost dat afară, deci comunicatorul de la Ministerul Mediului a fost dat afară și atât. Iată ce s-a întâmplat cu... Dom'le, dar acolo sunt lucruri serioase. Noi chiar am discutat la o emisiune, la un alt post de televiziune, acolo sunt lucruri foarte, foarte grave. Ce s-a întâmplat, că se face lobby pentru... Cu uzina metalurgică, bineînțeles. Și s-a găsit loc să se facă o investigație foarte serioasă. Pentru că acolo nu a fost implicat doar Ministerul Mediului. Acolo au fost implicate și alte instituții ale statului și nimeni nu vrea să vină să spună ce s-a întâmplat, de fapt. Pentru că noi, ați văzut și deci, ce spune și CNA-ul, da? În raport cu... deci, dar e alt subiect. Nu e alt subiect. E alt subiect. E alt subiect, domnule. E alt subiect la aceeași temă. E vorba de cum se tranzacționează metale, numerare. Dar care este logica? Bun, nu sunt eu autorul. Haideți să stăm un pic la aceeași temă. Subiectele astea sunt probleme să nu zi. Dar asta vorbim. Și hai să... Că sunt mai multe puncte de legătură, asta e clar, da. Deci s-a găsit apă ispășitor
un comunicator foarte ok, care pur și simplu a fost dat afară. Dar nu este normal așa, pentru că așa se procedă. Da. Deci comunicatorul dat, haideți să lămurim treaba asta cu treaba, metalul. Nu răspundea la jurnaliști, nu răspundea la întrebări care vin de la presă. Dar nu pentru asta a fost dat afară. De ce nu a fost publicată această scrisoare către Uniunea Europeană, în care se face lobby pentru combinatul metalurgic de la Râmnița? Deci haideți să clarificăm un lucru pe subiectul dat. Scrisoarea respectivă? Acum nu se importă din UE, acum nu se importă din UE metal către această uzină. Deci, prim-ministrul Gavrilița a menționat că este inacceptabil pentru Republica Moldova ca țara să intre în lista neagră din cauza unei singure companii. Cu această scrisoare și cu toată situația legată de uzina de la Râmnița. Din cauza lipsei de evaluare de riscuri, atunci când se încearcă să vină cu soluții rapide și simple la prima vedere, se creează foarte mult confuzie. Din cauza confuziilor și a faptului că nu circulă suficient informație, inclusiv între instituțiile guvernării câteodată, oamenii dintr-o parte depistează niște erori. Când se depistează niște erori, apar suspiciuni. Dar asta s-a întâmplat, iată, în acest caz. Nu, ca să o duc la sfârșit. Dar scurt, una este să pui întrebări, nu există altceva când se niște acuzații și niște falsuri care nu sunt adevărate. Ca ce fel de lobby, dacă acum nu se importă metal. Deci, în primul rând, eu sunt de acord că nu este vorba de lobby. Pe această situație este nevoie să vină public, pentru că eu știu mai multe detalii, dar este bine, pentru că eu chiar am ajuns la concluzia că nu este ce să ascund aici. Să se vină pe puncte, să explici toată situația. Eu nu sunt de acord că e vorba de lobby. Pentru că contează ce planuri are guvernarea mai departe cu această uzină. Pentru că nu este bine să o închide. Ce facem mai departe? Dar se prăbușește bugetul, plățile bugetare din regiunea Transnistria. Ce se întâmplă cu toate astea? Important este ce se întâmplă mai departe și cum se impune controlul statului asupra întregului acest proces. Mai departe. Liste neagre nu există. Deci a fost o formulare care cineva probabil s-a gândit că o să dea bine pentru convingerea opinii publice. Nu există liste negre. Da, a existat exact o întrebare, redeschidem sau nu redeschidem? Uh-huh. Guvernul Republicii Moldova, eu nu sunt de acord că face lobby. Eu spun, ok, le permitem să funcționeze. Este diferit cu lobby. Lobby ar fi dacă Guvernul Republicii Moldova, la solicitarea la ăștia de la Râmnița, ar spune, s-ar întâmpla așa că UE zici că închidem, da, deci categoric, UE nu așa a spus. Nu, a spus că nu mai e, încă o dată. Nu mai UE nu a spus așa. UE a introdus niște reguli care nu se aplică pentru această uzină și pentru Republica Moldova. Însă, la o analiză mai detaliată, s-a constatat că, de fapt, s-ar putea, dacă eu îți corespundă la niște criterii și dacă Guvernul Republicii Moldova consideră că asta este necesar. Deci, și Guvernul Republicii Moldova a trimis această scrisoare. Este niște diferență. Decizia de a acorda autorizație unei companii sau alte va ține de Guvernul Republicii Moldova. Repet, acum nu există importuri de metale din UE către această întreprindere. Repet, e important să repet, pentru că Guvernul va lua decizia în funcție de companii și de întreprindere. După publicitate, revin la dumneavoastră ca să lămurim subiectul ăsta și mergem mai departe. Publicitate. Thank you.
tătii ghid. Revenim la discuție. A fost interesant în pauză. Așa. Mai interesant pe locul decât... Da. Cineva din colegi ne-a amintit că șeful vâmilor din Republica Moldova a recunoscut la noi, la televiziune, că în Republica Moldova s-a importat. Da, sunt cazuri, evident. Dar de asta și-am spus să nu fiți atât de sigur, da, nici măcar pe asta. Asta se face ilegal. Trebuie vama și poliția de frontieră să puci... Din Polonia vin camioane cu mine. Asta e ilegal. Și acum a fost, nu știu, că un caz, două, nu știu, am vorbit și eu cu directorul serviciului Vamal, dar aceste lucruri se întâmplă ilegal și trebuie oprite. Documentele deja sunt la procurator sau încă nu? Nu știu, că nu știu la vama. Dar sunt încercări, sunt încercări legale. Vă dați seama ce interes acolo sunt, sute de milioane de dolari. Da, înțeleg, mai mult. 10 secunde, că avem cineva la telefon care a solicitat să intervină. Ok. Domnul Eduard Bumbac este în legătură telefonică cu noi, legat de ceea ce se întâmplă la uzina metalurgică din Râmnița. Domnul Bumbac a fost membru a Comisiei Unificate de Control ceva mai înainte. Domnule Bumbac, bună seara! Bună seara! Da. Haideți să ne spuneți ce știți dumneavoastră despre toată treaba asta. Pe scurt, aș vrea să menționez că nu o singură dată autoritățile transnistriene au profitat de binevoința Chișinăului și au avut mai profituri. Astfel, vă dă un exemplu că în perioada când în regiune la guvernare era pretinsul Ilie Smirnov, la uzina metalurgică moldovenească din Râmnița, neoficial, au fost aduse metale uzate din regiunea Cernobâl. Atunci tot a avut loc o deflagrație, o explozie a substanțelor radioactive și, practic, Chișinău a rămas în nedumerire față de astfel de situații. Ulterior, au mai fost produse astfel de situații când a fost casată o parte din armamentul militar a fostei armate a 14-a, inclusiv și postele, punem așa, aspecte militare, nu obuse, dar ceea ce rămân după explozie. Da. Să vă dau un exemplu mai proaspăt. Vreau să zic că în 2014-2015 Republica Moldova a avut o operațiune de binefacere la demontarea telefericului care despărțea malul stâng de malul drept Râmnița Rezina. Acest teleferic foarte mult timp n-a fost activat, el era foarte uzat. Da. Și împreună cu partea rusă, într-un an, a fost efectuată o operațiune de activitate în frunte cu reprezentanții Ministerului Situației Naționale a Federației Rusă și a Departamentului Situației Naționale a Republicii Moldova. Ne s-a adus utilajul respectiv, inclusiv chiar și un elicopter de mare tonaj, și în aspectul umanitar, în aspectul ecologic, s-a trecut toate acțiunile, mai cu seamă, toți specialiștii Republicii Moldova, de la diferite subdiviziuni, ministeri, mai cu seamă grupa de geniști a Republicii Moldova, care avea o experiență destul de vastă prin Irak, nemijlocit a participat la lucrările de minare, apoi de explodare a acestor construcții tehnice de la teleferic. Misiunea a trecut destul de bine, părțile au fost mulțumite. Urmare la ce în anul viitor... Următor, au demarat lucrările pe malul Stigalnistului, unde conform acestui acord, partea moldovenească tot trebuie să aibă o implicație. Dar vă dați seama, nu să fie nici picior de reprezentant al Republicii Moldova, partea ce nu a fost, deoarece autoritățile transnistriene în frunte cu Madame Stanski, categoric
a interzis aflarea pșelișor moldoveni împreună cu cei a Federației Rusă, nu sigur și de la regiunea Transnistrie, cum a fost în anul, un an în urmă. Uh-huh. Adică, iată, uitați-vă, fiți așa o situație când au să aibă nevoie să-și legalizeze toate documentele de bază pentru gena metalurgică în contextul activității prelucrării metalului, expedierii materiei prime pentru piața europeană, o să fie tot ok. Când o să ajungem că un expert de la Ministerul Specializat de Profil de la Ecologie, după cum am zis, autoritățile transnistrene n-au spună, nu-i permise. O spună, poți veniți. Dar o să tăie omul cealaltă acolo, ore întregi, o să fie blamat, perchiziționat, verificat la pretinsa lor mamă de la podul, de la rezistare. Vine să zic oameni cu tot respectul, eu am și alte dureri de cap decât stau acolo, da. Să-și bată joc cineva de mine. Iată, asta o să fie, o fost pe greu să mai tolerează. Asta e practica transnistreană, că la fiecare condiție, dumnealor, când vreau să soționez, îi pun 3-4 precondiții. Urmare la ce? Această întrebare nici de cum nu se rezolvă. În favorul Chișinăului sau în favorul antinormalului. Da, pentru că condiții pune doar partea transnistreană. În situația în care, dacă se pun lucrurile pe tapet, dependența celor care conduc, de fapt, regiunea transnistreană de bunăvoința Chișinăului este incomparabil mai mare. Dacă spun mai simplu, opinia mea foarte clară este că fiecare kilogram de fier uzat care merge la Râbnița trebuie să treacă prin controlul statului Republica Moldova. Mai mult ca atât, statul Republica Moldova trebuie să dicteze, să aibă o politică previzibilă de prețuri. Da? Pentru că, iar, bine, putem să discutăm mult, dar însăși Metal Feros a apărut ca o companie de stat pentru a controla această uzină, pentru a controla felul în care se formează bugetul regiunii transnistriene. Pe urmă a venit Plahotniuc și s-a apucat să fure de acolo. Ceea ce a făcut ministrul Brânzan în 2019, când a demonopolizat piața de metal feros, în felul în care a făcut-o, da, ea putea fi demonopolizată prin felul că companiile moldovenești să primească dreptul la export. În Turcia, în România, unde ori vrea ei. Dar, iată, livrările la uzina aceasta trebuie să fie controlate strict prin lege de Republica Moldova. Mai mult ca atât. Bugetul Republicii Moldova... Asta e posibil de făcut. Da? Dar ce, nu avem 51 de voturi în Parlament sau nu există guvern care să iau decizie? La... De ce nu facem asta? Păi, ca să închei. Da, încet lucrează. Da. Încet lucrează. Deci, nu, sincer, nu luați o critică în extremă, dar este o chestiune atât la telefon. Doar ca să închei. Da. Mai mult ca atât. Deci asta trebuie să fie una dintre discuțiile, pentru că astăzi ați văzut acest comunicat obraznic a acestei centrale termoelectrice din Transnistria, dar prin care ei, cum ne dau de înțeles, că o să ridice prețul. Păi nicio problemă. Deci statul Republica Moldova trebuie să compenseze până la ultimul bănuț orice creștere de tarif la energie electrică din contul vinderii de metal la preț reglementat de stat către această uzină. Deci preghisând. Și asta e, exact. Mai mult ca atât. Asta nu se termină încă acolo. Astăzi acea regiune este controlată de niște oameni de afaceri care exportă. Este cea mai mare exportator în Uniunea Europeană. Da? Cu acte date de Guvernul Republicii Moldova. Iarăși, eu nu pun problema, cum se spune, deci blocade economice, strangulări bugetului. Nu, dar oamenii care lucrează partea dreaptă tot trebuie să beneficieze. Chestiunea drepturilor omului în regiune trebuie să fie pus în capul mesei și există instrumente de presiune, sancțiuni, dacă este cazul ca lucrurile astea să fie obținute. Deci cineva trebuie să dai dovadă pur și simplu de faptul că are discernământ și o leacă de dinți. Mai întreb pe domnul Bumbac dacă mai are ceva de adăugat, dacă nu, vă mulțumim tare mult pentru intervenție. În principiu cam asta ce vreau să spun. Unica solicitare și dorință este, totuși, cum a spus și interruptorul precedent, că într-adevăr, dacă se dorește, puțin, dar sigur se face. Dacă nu se dorește, se caută probleme. Da. Problema este că la noi, mai ales în perioada asta, toți chem ca nu cumva să supărăm rușii și să ne taie gazul în plină iarnă. Subiectul... Da. Cum am putea să-i supărăm? Adică când se dorește, și vă dau un exemplu.
O forță verticalitate, nu importă cine era la putere, Rogozin fie întors înapoi, s-a făcut. Ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic. O forță verticalitate când pretinsul colonel Grasu, care a luptat în Donbass și Donetsk, vinea în Republica Moldova la familie, la Tiraspol, ca să fie pretins viceministru la Securitatea Transnistreană. A fost întors înapoi. A fost voință politică în deputatul Federației Rusie, Roman Hudecov, originat din Tiraspol, a fost returnat din Republica Moldova, care se ducea cu acțiune în sudul Republicii Moldova. Da. Adică a fost prompt că asta e legea acestui stat. Sau îl respectăm, sau îl ignorăm. Da. Eu vă mulțumesc tare mult pentru intervenție. Da. Cu subiectul ăsta, eu vreau să spun foarte clar, pentru că e o chestie care nu trebuie să umblăm cu jumătăți de măsură. Această unitate semi-militară din Transnistria este cel mai mare contribuabil la bugetul separatist. Asta e una la mână. Da. Ei nu plătesc niciun bănuț pentru Republica Moldova. Da? Inclusiv, deci aducând un impact enorm și asupra mediului și multe altele. Așa, prin urmare, ce s-a făcut atunci cu această scrisoare către Uniunea Europeană este o chestiune care atentează la securitatatea națională a Republicii Moldova. Moldova are nevoie de pârghi, repet. Moldova va decide. În contractul cu Gazprom există un punctuleț legat și de această uzină metalurgică care este una strategică pentru Rusia și pentru Transnistria. În contractul cu Gazprom, care a fost semnat de spânul. Ăla e protocol al discuțiilor, care nu are nicio treabă cu contractul. Vă rog să fim mai informați când vorbim. Nu are nicio treabă cu protocolul de discuții cu contractul cu Gazprom. Vă rog, asta nu este contract. Extensia a fost semnată în 2006 cu Gazprom. Deci ce nu-mi place mie este când se minte sau se speculează, domnul Năstase. Te rog foarte frumos cum mințit, o să nu vorbești nu, cu mine ce așa. Înseamnă scrisoarea atentată? Uite, problema cu zelurile, o să o clarifici cu Slusa. Problema cu rata de creditare, atât ceea ce ai făcut dumneata, este o chestie, cum să spun eu, care frizează orice act de neimixtiune în ceea ce privește activitatea Băncii Naționale. Cu două zile înainte să vorbești de faptul că Banca Națională va majora rata de creditare, este o chestiune absolut inacceptabilă. Asta ca și cum cineva... Dar nu se înțeleagă lumea nimic. Eram la uzina metalurgică. Acum mi-am amintit de postarea domnului. Eu înțeleg. Nu este bine să vii să spui ce va face Banca Națională peste două zile, pentru că noi avem agenți economici care... Domnul Gălăgorean, eu tot nu prea înțeleg. Nu, eu am înțeles că mi-am amintit de postarea domnului Marian și am început să înțeleg. Care va fi cursul valutar peste o săptămână sau peste două? Trecem în partea asta ca să dezavorsem după care revenim. Domnul Năstase, explicați-mi, vă rog, pentru noi ați menționat că ar fi vorba despre careva înțelegeri despre cum funcționează această uzină în contextul negocierilor cu Gazprom, pentru că eu aud prima oară despre așa ceva și asta este deosebit interesant. De aceea noi am cerut și cerim în continuare publicarea acestui protocol. Încerc să-l găsesc. Protocolul este public, domnul Năstase. Protocolul public. Ceea ce spun eu, hai să vorbim pe fapte și lucruri care putem să le... să le vadă, să le probăm. Deci nu intrăm în speculații, că nu e util nici pentru telespectatori, nici pentru noi aici. Deci, o ultimă remarcă referitor la acest importuri de metale. Deci, este foarte important ca Republica Moldova să aibă pârghiile necesare. Inclusiv în contextul ceea ce urmează să se întâmplă la sfârșitul lunii martie cu această licitație de energie electrică. Și guvernul a demonstrat că este gata să rezolve această problemă de dependență energetică de origine transnistreană cu această lege prin care vrem să diversificăm sursele de achiziție energie electrică. Asta este un prim pas. Acum este la guvern, pe cap de listă este această problemă cu importul de metale. Urmează să venim foarte curând cu o soluție care ar putea rezolva problema asta inclusiv pe termen lung, tot ce nu văd nimic despre uzina metalurgică. Da, asta o să fie scris. Bineînțeles că asta nu este
Ați spus în protocol, eu protocolul l-am deschis și... Noi vorbim de ceea ce s-a discutat acolo și alte subiecte. Inclusiv cu Ciurganul, inclusiv asta. Asta e altceva, nu, că să înțelegem ce... Repet, unicul lucru pe care l-am... Da, a fost și declarația publică a lui Dmitri Coza când a fost în luna august în Chișinău și s-a întâlnit cu autoritățile moldovene, unde deschis, deci inclusiv în fața presiei, a spus că a solicitat părții moldovene să nu întreprindă acțiuni de, cum spune, blocadă economică a regiunii transnistrene. Aștia au spus că dați-ne pace, noi avem suficiente probleme, nu ne apucăm acum, nu știu ce să facem cu Transnistria. Această poveste cu blocada economică, autoritățile transnistrene o rostogolesc, cred că din anii 90. 2006. Nu, cel puțin eu din 2001, de fapt, de când Voronin s-a enervat și a introdus înapoi ștampila. El s-a enervat în 2003, da. Nu, prima dată, deci dincolo de Coza, chiar și până la Coza, Voronin s-a enervat și le-a pus înapoi ștampila. Trebuie să luăm publicitate. Lucinski a fost așa de lucid încât le-a dat ștampila moldovenească. Sunteți foarte scurt către critică și propuneri din partea colegilor. Pe alocuri chiar sunt de acord, la Consiliul Concurenței, într-adevăr, trebuie acum să... Acum discutăm despre condiții. Ceea ce nu este ok este să se vină cu acuzații false și cu minciuni și manipulări care și mai tare isterizează societatea. Luăm publicitate, o să vă spun ce se întâmplă în pauza de publicitate, în studio, după publicitate. Publicitate. Revenim la discuție. Am terminat cu uzina metalurgică, că nu, chiar nu o să o rezolvăm noi în seara asta, dar trebuie să mai discutăm un subiect care mi s-a părut interesant și pe alocuri neclar. Pentru mine, ca om care privește cumva dintr-o parte toată situația asta, cu auditul la Curtea de Conturi. Am zis că o să discutăm în seara asta.
Dar cum v-ați pornit să faceți audit la Curtea de Conturi? Cu... La Moldova, vezi. La Moldova, da. La Curtea de Conturi tot n-ar spune. Da, să faceți audit la Moldova Gaz, având o Curte de Conturi cu oameni parajutați acolo, așa. Lăsați acolo de regimul Plahotniuc. Deci, niciodată... De ce ați făcut mai întâi o schimbare și pe urmă să faceți altă? Niciodată Moldova Gaz, această întreprindere, nu a fost auditată de Curtea de Conturi. S-a încercat... În 2000 nu s-a reușit, dați-mi voie, Marian domnul Calgoreanu, dar nu Marian Lupu, deci Curtea de Conturi e o instituție cu peste 130 de angajați. Există oameni specialiști capabili acolo, care să facă audit. Și eu am fost membru în Comisia Control Finanțe Publice și am văzut ce rapoarte pot să facă ei. Ei, într-adevăr, sunt capabili să facă acest audit. Este important pentru toată societatea, să vedem cum s-a cheltuit banii la Moldova Gaz, în ceea ce privește cheltuieli și în ceea ce privește investiții. Trebuie să existe o finalitate, pentru că până la urmă banii ăștia ajung și în tarif. Deci noi am zis că pe lângă acest audit al datoriilor, care este o chestiune aparte și este partea protocolului, este important ca auditorul public să facă un audit comprehensiv la Moldova Gaz. Și momentul în care se vor descoperi, se vor demonstra acte de furt, de corupție, deja mai departe să se meargă spre organele de drept, astfel încât astfel de lapidări de fonduri de la Moldova Gaz să nu se mai întâmple. Și ați considerat deci, că... Să nu reducem toată instituția la acest Marian Lupu, da? Pentru că dar nu numai el avem, acolo, este și Chetraru. Dumneavoastră considerați că nici la una dintre etape acești conducerea Curții de Conturi nu poate interveni ca să influențeze lucrurile legate de acest audit. Deci, uitați-vă, noi monitorizăm situația. Eu știu că este nemulțumire în societate față de aceste nume. Există un cadru legal, adevărat, că noi putem să-l schimbăm. Și ați arătat că repet, noi colaborăm cu Curtea de Conturi, noi știm cine este șeful de audit acolo. Există oameni foarte capabili care pot să efectueze acest audit și să-l efectueze bine. Și noi să monitorizăm și în momentul în care să existe semne de intervenție nefastă din partea unor anumiti jucători, desigur că o să intervenim. Dar da, cum o să intervenim? Noi am venit azi cu un comunicat. Da, eu l-am citit. Și de asta am zis, mie mi se pare mai un pic de... Dom'le, că trebuie făcut un audit, nimeni nu pune la îndoială. Dar acest audit trebuie făcut nu pe 5 ani, trebuie făcut din 99. Trebuie să vedem. Păi absolut de acord. Cine a spus că e pe 5 ani? Acum domnul Șoitu plânge la televizor. Cine a spus că e pe 5 ani? Cum au fost date rețelele la Gazprom deci din Republica Moldova? Nu este de 99, este de 93. 93, da. Hai să-l facem de 93, niciun fel de problemă. Deci lucrurile trebuie să iară și vorba de... Dar haideți să facem un audit extins. Vedem ce s-a întâmplat acolo. Dar unii scrie în lege că doar pe 5 ani. Poftim? Unii scrie în lege pe care eu am elaborat-o. Da. Unii scrie 5 ani. Deci noi nu am dat un termen. Să înțelegem că va fi făcut din fără tine, adică din 93, 99... De până când se dă datele la documente. Deci există urme de documente începând cu 93. Absolut de acord. Deci sigur, se va face un audit total. Păi, da, asta este foarte bine. Deci am scos o problemă. Deci nu va fi pe 5 ani. Dar n-am scos-o că ați dat comunicat domnul Năstase pe care a dezinformat și a spus că doar pe 5 ani. Deci nu va fi pe 5 ani, va fi din 93. Uitați, vă rog și mie îi spun o întrebare. Domnul Marian, câte dosare penale în Republica Moldova există dusă la o finalitate în baza rapoartelor? Niciunul, absolut. De acord. Adică înțelegeți că e bătut de apă în piu. Înțelegeți. Nu este neapărat deci, nici așa. Nici măcar acest audit care este comandat este bine, deci până la urmă s-a intervenit cu acest caie de sarcini, este un termen extrem de scurt, mă refer la așa numitul audit a datoriei. Formularea de audit a datoriei este una deficientă. Deci este nevoie să se facă auditul relației dintre Gazprom și Moldova Gaz, inclusiv pe decizii care au afectat situația financiară a Moldova Gaz, decizii luate de Gazprom pentru că ei sunt proprietari, ei dețin majoritatea în Consiliul de Administrație, de stabilit rolul autorităților Republicii Moldova din diferite perioade, membrii delegați acolo, șefi la APP și alții care trebuia să decidă. Deci, Curtea de Conturi are, eu sunt de acord că acolo sunt specialiști, nu sunt cei mai răsăriți, nu este cea mai puternică instituție de audit, dar așa cum este o instituție de stat.
ca să fie puse pe poliță lucrurile la Moldova Gaz, acolo este necesar să fie intentate procese penale. Corect. Pe lucruri care deja sunt probate. Pe lucruri care deja sunt probate în spațiul public. Da, pe modificări făcute, pe cheltuieli nejustificate, pe achiziții, pe abuzuri. Și deja procurorii să solicite o expertiză. Expertiză care nu o să o poată oferi specialiști din Republica Moldova. Probabil va trebui să fie alocat bani pentru contractarea unei companii de audit foarte serioase. Asta trebuie de făcut. Care poate să meargă, dar nu pe termen atât de scurt. Deci eu nu zic că e rău, las fie și asta, până la urmă oricum primesc bani din buget. Dar cu auditul făcut din Moldova Gaz, în cel mai bun caz, o parte din acele abuzuri, multe dintre abuzuri au fost scoase la iveală de colegii noștri fără să aibă măcar acces la documentele interne, fără să lucreze la Curtea de Conturi și fără lege. Există acea analiză a datoriei care numai din datele publice arată foarte clar prejudicii aduse de Gazprom față de Moldova Gaz și predecesorii săi de drept, în final, față de cel puțin 950 de milioane de dolari. Deci raportul care l-a făcut Watchdog, într-adevăr, un extrem de util, dar eu cred că este nevoie că și de probator adițional, pentru că evident, ca să mergi la procuratură și să aibă finalitate, ai nevoie de mai multe investigații și mai multe documente. Procurorii au cazuri pe masă. Da? Deci putem să luăm cazuri. Achizițiile. Poate ei le-au. Da, companii de genul Valerian Mânzat, Dorin Drăguțanu. Absolut de acord. Procuratura lucrează cum lucrează. Asta nu înseamnă că trebuie să tolerăm. Nu e vorba de procuratura lucrează cum lucrează. Procuratura nu lucrează. Lucrează cum lucrează. Nu lucrează. Da, la fel cum este pe foarte, foarte multe cazuri. Pentru că noi spun că da, ceva se pornește. Eu înțeleg că guvernarea nu poate să intervină tranșant și să zic că voi trebuie să le dați indicații. Dar și știu că nu este răspunderea noastră. Deocamdată ceea ce văd eu pe reforma procuraturii este voi vă amăgiți singuri pe voi. Asta este. Nu, eu înțeleg că e ușor. Abordarea noastră este aceasta. Pentru asta avem nevoie de pasul cel mai important este această evaluare. Haideți așa. Pasul important în acest proces de schimbare a justiției. Da? Pentru că oricum tot ajunge acolo. Auditul la Curtea de Conturi, investigația pe importul de metale, totul se rezumă la ce se întâmplă cu justiția. Pasul cel mai important pe care o să-l ia această guvernare ține de evaluare extraordinară a procurorilor și judecătorilor. Dar nu primul pas să vorbim început despre justiție. Știu, dar aceste mesaje că nu ne amăgim, că nu știu ce se întâmplă, procesul este unul, nu se întâmplă în 5 luni sau 6 luni. A doilea aspect legat de acest audit, iar de ce s-a vorbit de faptul de Curtea de Conturi, este faptul că această Curte de Conturi este condusă de niște oameni controversați, ca să nu le zic mai mult. Că știi, nu, dar explicați-ne de ce nu ați schimbat întâi... Că schimbăm legea mai întâi. Păi de ce nu ați schimbat aspectul... mai întâi? Stați, domnul Călugăreanu, legea privind Curtea de Conturi își are capitele în niște prevederi constituționale și este foarte greu să scapi de o conducere a Curții de Conturi. Au fost precedente, bine, nu putem să, dar nu putem acuza această guvernare că e atât de inconștientă încât de plăcere și de la faptul că nu ne ajung mâinile, sau sunt acolo pe Marian Lupu. Da? Se rezolvă foarte repede, în baza putării cu privire la statul captiv. Foarte bucuros dacă o să ne dați soluție. Ce să facem? O să dea tot la Curtea Constituțională și o să rămâi cu nimic. Hotărâre de parlament și ce se... Dar și care e problema? Să conduci țara în baza hotărârii de parlament și până să anuleze tot la Curtea de Conturi. Dar hai să nu fim atât de populiști, domnul Năstase. Care a capturat această țară. Această instituție este captivă și la ora actuală. Acolo lucrează într-adevăr oameni foarte indicate. Legea trebuie schimbată în așa fel încât hotărârile Curții de Conturi să nu rămână acolo să prăfuiască. Pentru că niciun dosar se ajute hotărârii de parlament, domnul Năstase. Iar ei au fost în evidență zeci și sute de miliarde care au fost furate pe parcursul acestor 30 de ani. Eu înțeleg că anumite lucruri sună bine la televizor. Sună bine pentru oameni. Lucrurile lucrează pentru altfel. Oamenii vor rezultate. Dar nu vor discursuri politice la televizor, domnul Năstase. Nu, asta nu e discurs politic. Să invoci hotărâri din Parlament și spune că asta e Biblia reformei publice. Moldova nu este adevărat. Eu am făcut un proiect de lege atunci când eram în Parlament cu privire la eliminarea din sistem a celor de la Curtea de Conturi care au fost puși de la ANRIE, de la Consiliul Concurenței și așa mai departe. Să fie anulat foarte repede Curtea de Conturi. Asta este o realitate.
Eu nu vreau să le dar nu se uite nimic. Păi și atunci de ce? Bun, înțeles. Am înțeles. Ai explicat domnul Pașa de ce nu puteți... Până acum să vreau totul pe carte. Vă dați seama. La Consiliul Concurenței. Stați că ajungem la Consiliul Concurenței. Explicați-ne pe cei de la ANRE de ce nu-i schimbați rapid. O, este și mai inamovibil. Mai ușor schimba președinții țării. Serios? Da. Nu, deci noi am adoptat în septembrie acel proiect de lege prin care se poate institui o evaluare. În același timp, noi vrem să facem această... Deci există conceptul de a reforma, de a comasa aceste instituții, Consiliul Concurenței și ANRE. Păi ați renunțat la acum, ideea asta. Nu am renunțat, este o perioadă de criză totuși, energetică. Nu și vreți să treceți... Repet. Vreți să treceți criza cu oamenii nucleahutnic la ANRE? Nu, haideți! Această instituție... Nu poți rămâi fără ANRE în perioada în care schimbă prețurile. Dar poți pui oamenii interimari acolo. Nu, dar haideți, vorbim mai pe substanță. Spuneți dumneavoastră. Deci noi avem o comasare, o punem pe pauză, să trecem pe această perioadă complicată. Revenim. Între timp, de acord la Consiliul Concurenței, trebuia să miște lucruri mai repede cu numirile. Repet, acolo există o instituție totuși. Acum, în perioada cea mai apropiată, deja acolo, nu am identificat mai mulți candidați și urmează să-i numim. Și eu cred și am sunt optimist că o să înceapă să miște lucruri acolo mai rapid. Dar voi, în afară de oameni la dar, repet, partid, mai puteți să mai găsesc niște oameni la instituțiile statului? Sau numai... Dar a fost numit foarte multe persoane din afară partidului. Cam 90% Lean Rusu și Merjan. Povestea cu Consiliul Concurenții când... Deci eu cred că în următoarele două săptămâni o să fie noi persoane acolo. Aha. În cel mai, deci cel mai scurt timp. Deci noi am început, de astăzi. Deci noi am început ideea cu comasarea. Apoi am zis că este totuși această perioadă complicată, o punem pe pauză și între timp începem să numim noi persoane acolo unde este posibil. Asta este. Dar ei nu sunt inamovibili ăștia. Este nu, bine, dacă se reorganizează, se creează un... Deci, aha, deci nu putem să reorganizăm. Nu, deci asta și spune problema. Curtea de conturi nu poți să o reorganizezi, asta spune, deci își are cap în Constituție. Și procuratura și-a aricat deci, în Constituție. Se pune subiectul ca și ANRE-ul și Consiliul Concurenței să fie reorganizate prin comasare. Eu, de exemplu, nu sunt de acord și cred că este o jumătate de măsură și cred că acolo trebuie să regăsească și domeniul de activitate Arcet. Eu nu înțeleg de ce să comasez ANRE-ul, dar Arcet rămâne, care-i logica. Ar mai fi probabil și alte instituții. Noi suntem o țară mică, este penurie de cadre, eu nu înțeleg în ce întreb nou atât de mulți șefi, când ar putea să fie o instituție mai mică, ca și număr de oameni, dar solidă, cu specialiștii din acele instituții care rămân, dar însă șefi mai puțin, pentru că ai de unde să iei. Asta e unul din motivele pentru care... Acestea sunt mai multe, deci e o chestie sistem care trebuie consultată și cu Uniunea Europeană și cu mediul de experți. Există domeniul achizițiilor publice care tot acționează în aceeași logică, până la urmă este cineva care trebuie să supravegheze corectitudinea și concurențialitatea loială pe o piață. Da? Cineva spunea că poate și protecția consumatorilor, asta poate nu neapărat. Dar logica este, cel puțin asta eu nu înțeleg, adică cum ANRE-ul îl pui acolo, dar CETI nu. Ce, nu, este o propunere adică, rezonabilă. ANRE-ul se ocupă proces... și de reglementarea tarifului la apă, dar de pe piața deci, de telecomunicații eu propun rezonabilă, procesul ăsta de reorganizare nu se poate întâmpla rapid. Da, adevărul este că deci, noi totuși suntem consumați în niște crize acute europene, regionale și anumite lucruri care am fi vrut să le facem și mai rapid trenează. Dar mai este repet, lucru, domnul Marian, care cred că nu o să vă placă. Stare puțin deputați, dumneavoastră nu vă acuz, dumneavoastră sunteți foarte activ, care își asumă proiecte și le duc mai departe. Nu sunteți 63, dar am impresia că lucrează așa cu sudoarea frunzei. Exact asta mă gândeam. Toți spuneți că da? Crizele că v-au invadat și exact asta vreau să zic. De ce nu puneți o parte din oameni care să gestioneze crizele, iar alții să împingă... Repet, e foarte ușor de spus la masă, la televizor, la emisiuni. Dar nu, chiar și acest crize energetică... Bine, dar campania electorală e ușor, nu?
Da. Sigur că Comuneșul își face campanie electorală din guvernul țară, domnule Sasi. Cu siguranță. Uite, asta e chestie de sinceritate. Da. E mult mai ușor, da? Da. Repet, păi, da, ar trebui cumva să noi am intrat la guvernare într-un context foarte nefavorabil și iarăși, poate asta nu e scuză, greșim și noi, dar noi ne mișcăm înainte. Acum prioritatea este să ajutăm oamenii să treacă peste această perioadă de creștere a prețurilor. Punem accent mult pe partea socială. Și speranța că noi trebuie Federația Rusă n-a să mai genereze încă o altă criză, să vă țină ocupați. Iarăși, avem o atitudine da, de poate asta. Din partea Gazpromului, care îmbrățișoare în fiecare lună ce a făcut, și ne amenință. Deci, e bun. Vă dați seama ce se întâmplă. Faptul că asta devine o surpriză pentru guvernare, asta tot ce se întrebat. Sigur că nu este o surpriză, dar de multe ori ținta... Ce s-a întâmplat cu acest preț la gaz, asta a fost. Deci a fost generarea unei crize. Exact. Că ăștia nu cumva să întoarcă stânga-dreapta și să înceapă să construiască ceva ca lumea să convingă că opțiunea asta pro-europeană și mai departe funcționează. Deci se ocupe de reforma justiției, Andrei, instituții, nu știu, asta ați oleat. Vedem noi de lucru. V-am trăsnit și v-am ocupat până în primăvară. Da, jumătate de an ocupat eu cred că ținta nu trebuie să fie doar guvernare. Știți cum? Noi avem, suntem încă în război cu oligarhii. Ar fi culmea că voi să actori, neprietenoși, nu vreau să le dau numele. Dar vedeți cum îi menajați, nu vreți să le dați numele. Nu, pentru că de ce să le dăm numele? Da, ce? Platon, cu Șor, cu toate astea, cu Plahotniuc. Ei luptă încă pentru... ei încearcă. Și... Nu, și când încercați de Gazprom... Acum, mesajele legate de Gazprom, acum au început cumva să... Noi suntem în război cu acești oligarhi. Da, înțeleg. Noi suntem în război cu ei. Noi suntem în război cu ei. Cei care își mențină schemele și își mențină oamenii loiali în justiție. Și îi doare foarte mult ce se urmează să întâmple de valoare extraordinară și încearcă să ridice atmosfera în societate. E adevărat. Da. De aia spuneam, măcar... e bine să vii propuneți cu critici, dar în același timp e nevoie de un pic ce mai important aici, că voi să ascultați de aceste critici. Nu, e important că voi să plecați urechea la aceste critici. 3, 4, 7 ani. Nu vrei să ascult nici acum. E foarte bine. Uite, noi facem câte un comunicat, o dată pe săptămână, de două ori. E foarte bine. Măcar uitați-vă peste el. Uite, stați, păi, dar ăștia poate au dreptate. Acolo. Mai consultați-vă, că sunt niște oameni cu experiență. De ce nu vreți să faceți asta? De ce voi v-ați autoizolat și voi considerați că le cunoașteți pe toate? Și nu e ok. La să vină în instituții publice și au refuzat. Cine? Nu vreau să vă spun. Ok, bine, spui în pauză. Domnul coleg de la dumneavoastră a venit cu îndemn, haideți să venim și veniți cu suport pentru business cu această criză gază. Am venit. Sigur că am venit. Am venit cu această compensație garantată pentru toți, o să mai venim cu un pachet pentru companiile din industrie alimentare, unde sunt mai afectate și unde consumă gaz la producție chiar. Uh-huh. Urmează să anunțăm acest pachet următoarele zile. Deci, noi desigur că ținem cont... o să aibă nevoie pentru cât da. Se întâmplă cu prețurile. Hai la să vorbim un pic despre prețurile la carburanți. Avem și o întrebare de la un telespectator. Este vorba de Mihai Covali, care întreabă de ce nu micșorați accizul la benzină și motorină măcar în perioada asta cu creșterile mari pe piața internațională ca să poată fi oprită scumpirea asta la pomp. Deci eu chiar, repet, înțeleg că oamenii și-au dreptate să fie nemulțumiți, dar din acciză și din TVA statul a încasat în 2021 6 miliarde de lei. Acum noi trebuie să ne întrebăm, statul are nevoie de bani ca să-mi dea și pensii și compensații și salarii și să-mi facă drumuri. Întrebarea este ce facem cu banii. Noi putem să renunțăm la acciză, dar o să fim nevoiți să renunțăm la anumite lucruri extrem de importante, da? Aceeași majorare de pensii sau alocații sociale. Deci noi cu toți ne-am dorit să reducem toate taxele și impozite, dar adevărul că bugetul statului nu e fără fund. Și el trebuie să fie sustenabil. Și el din ceva se formează. Și acum mai degrabă ce ar veni statul este suport direct pentru un agent economic sau pentru anumiți oameni. Mai degrabă decât să îmblăm la taxe și accize. Este o realitate. Deci noi avem din decembrie până acum avut o majorare de 40% la această cotație internațională plată în baza căruia se cumpără carburanți. Ceea ce noi am făcut în septembrie când am votat, plafonăm acest preț și variază doar în funcție de evoluția internațională, pentru că noi suntem totuși țară net importatoare de carburanți. Am avut acea creștere până în noiembrie, apoi acea descreștere cu aproape 2 lei,
Și apropo, dacă nu era această plafonare, noi nu era să vedem acea descreștere care a avut loc în decembrie. Și avem acum această iarăși majorare. Este o chestie că oamenii, majoritatea populației Republicii Moldova, cetățenilor, da, nu procură benzină și motorină. Da? O procură mulți, dar da, sunt mult mai puțin de jumătate. Și despre aceste majorări sau schimbări de prețuri, spun, se vorbește 99% mult despre când crește, da, adică aproape în fiecare zi, sau în multe dintre zile. Și nu se vorbește aproape deloc când scade. Scuzați, dar știu că noi sunteți autorul legii, dar este, sper că o să fie o lecție, una foarte usturătoare, okay, da, politică, trebuie să calculați și riscurile de percepție publică și riscurile politice. Pentru că deci impactul real acestor scumpiri și, da, au fost perceput mult mai mult, cred că de vreo 6 ori mai mult, uh-huh, decât realitatea. Da? Pentru că atunci când au scăzut cu aproape 2 lei într-o perioadă relativ scurtă, despre asta aproape nu s-a vorbit. În schimb, prețul de imagine plătit de guvernare a fost enorm, mult mai mare decât impactul, da, social. Și în fiecare zi de asta se vorbește despre faptul că uneori nu trebuie de grăbit, prețul, trebuie de calculat, și să înțelegeți că aveți un mediu mediatic care este, aveți o poziție care este și așa mai departe. Eu înțeleg că intenția noastră de a liberaliza piața, să fie dinamică și dar respect luați opinia dumneavoastră, iar dreptul la existență, vă spun așa cum este, noi analizăm. Și nu excludem că am putea reveni la o modificare legii. Dar noi ne mișcăm spre liberalizare. În Europa, prețurile la pompă se schimb de 2 ori pe zi, de 3 ori pe zi. Și noi acum plafonăm prin lege. Prețul se schimbă zilnic în baza medie în ultimii 14 zile. Avantajul la acest mecanism este că cumva majorările nu se simt atât de brusc, pentru că dacă se mișca o dată la 2 săptămâni, era mult să fie mai brusc decât brusc este în realitate. 2 lei majorare, sau 1 leu, sau 70 de bani, sau invers când este reducere. Deci sunt, înțeleg că sunt dezavantaje, percepția publică, așa cum o spuneți, dar pe termen lung noi vrem să ne mișcăm spre un mecanism de liberalizare în care prețurile variază, pentru că nemulțumirea oamenilor de foarte multe ori este că atunci când prețul la piețele globale scade, la noi rămân tot așa. Da. Noi am rezolvat această și problemă asta, prin această lege. Același preț. Bănuțul este adevărat. În oraș cam așa. Bine, poate la bălții altfel. Intrați pe aplicația e-carburanți Andrei MD și acolo există prețuri la toate stațiile și există stații care vând cu un leu, un leu 50 mai jos decât plafon. De asta și s-a făcut această aplicație, deci, pentru că oamenii care sunt așa diferență mare n-am văzut. Adică eu mă uit pe aplicația asta. Nu, e bine, da, dar dacă sunteți gata, bun, să ardeți un 20 de litri de benzină ca să ajungeți la acolo unde e cu un leu. Depinde cât de sensibil sunteți la preț. Nu, am văzut că este o... Nu, mai n-am zis am o... Pe termen lung, inevitabil ca prețul în câțiva ani să se varieze în așa fel. Pentru că asta este... Noi avem o situație, avem o... Benzina acum costă 23,4 zi. Da. E foarte scump, asta e mare problemă. Foarte scump, da. Și oamenii nu rezistă, uite că deja s-au rălit mașinile. Și ziceați că... Mașinile în oraș s-au rălit din cauza faptului că jumătate de oraș a stat cu COVID acasă. Nu îi afectează pe toți, dar au revenit de două zile ambuteiajele foarte puternic. Exact. Deci sunt niște lucruri. Da, este o măsură destul de dură, dar atunci când sunt astfel de scumpiri, trebuie să existe și anumite măsuri de economie. Există mulți care pot să renunță la una, două, trei călătorii în plus. Ar fi bine să existe niște stimulente pentru cei care depind. Da? Acei lucru cărora depinde, acei care nu au alternativă să vină cu transport public, se existe, aici ar fi, deci în Chișinău este o concentrație foarte mare de lume, ar fi cazul, măcar pe domeniul ăsta, da, să fie o colaborare și cu municipalitatea care au trecut la transport public. Fac ceva cu transportul public să devină mai flexibil. Da, da. Exact. Eu am citit recent, este o realitate Canada, care se întâmplă pe oriunde, da, există variații. Adevărul este că la petrol o să mai fie, dar cel puțin prețurile la gaz, care afectează direct sau indirect mult mai multă lume,
vor rămâne foarte ridicate încă pe mulți ani înainte. Și cele la, la petrol tot afectează? La petrol, da, dar acolo cel puțin există niște orizonturi care treptat o scumpește transportul. Îi afectează pe toți, nu numai pe cei care cumpără nemijlocitorii. Trebuia să fie revăzut 8 ani în urmă. Domnul Ionit, să zice un pic altfel. În Parlamentul trecut, noi am chemat pe ăștia de la Andrei și am discutat problema prețurilor la benzinărie. Așa? Domnul Util a venit. A spus foarte senin. Ei au făcut un audit, ei au mers în inspecție la ăștia, la petroliști, da. Și i-au amendat. Și noi am întrebat atunci. Da? Eu am întrebat. Cât? Da, da, da. Cât? 3.000 de lei. Acum, eu am alt proiect de lege, apropo. O zi de lucru la directorul la Andrei care a venit la voi cu asta mai scump. Trei rezervoare primitorii. Am un proiect de lege, sunt mai viitoare, okay, să votăm la două lecturi și da. Noi în acel proiect de lege majorăm de 10 euro amenzile pentru petroliști. Pentru încălcări de genul, mă rog, că nu prezintă informații. Aha. E sigur, la nivel de cartel, acolo amenzile sunt mult mai mari. Dacă le constat cineva. Este acel raport. Noi urmează să numim o nouă conducere la Consiliul Concurenței. Înțeleg că dobiezele sunt două săptămâni mai bune decât era. Numai nu comasați că nu este ok. De exemplu. Și atunci eu cred că o să fie progres pe situația dată. Pentru că noi nu putem să trecem la liberalizare dacă nu o să fie disciplinarea industriei. Asta spune, să fie disciplinarea industriei, să fie transparență mai bună și atunci... Abia atunci putem să trecem la liberalizare. Până atunci avem acest mecanism plafon. Noi introducem acest amend mai mare, o să facem regulă la nivel de construcții de stații, pentru că o să fie introdus da, moratoriu. Mare problemă. Moratoriu și o să transparentizăm modul în care se cumpără angro carburanții. O să obligăm să folosească doar e-factura și astfel fiscul să poată să controleze mai ușor tranzacțiile, încât să diminuăm din vânzările ilegale. Deci noi facem anumite măsuri și deja cu o nouă conducere la Consiliul Concurenței, eu cred că lucrurile se miște spre direcția corectă. Înainte să trecem la ceea ce urmează să se întâmple mâine la Chișinău, acea ședință comună, vreau să mai discutăm un subiect care iarăși mi s-a părut cumva, domnul Năstase l-a atins un pic și v-ați aprins, dar el are sens. Și mă refer la Banca Națională a Moldovei. Și acea prognoză, sau cum ați spus dumneavoastră acolo, creșterea ratei de bază cu 2 puncte procentuale. Și spuneți că este o decizie greșită. Eu nu o să mă refer la asta, că am văzut că v-am fierbântat treaba asta și mie mi s-a părut ciudat că veniți cu... prognoza asta, care poate să afecteze... Nu, eu am nici prognoză. Deci dumneavoastră aveți informații. Multe informații. Dar lucrul ăsta nu s-a întâmplat. S-a amânat ședința. Întrebarea mea era mult mai simplă. Guvernatorul Băncii Naționale, el tot de acolo vine. Exact ce discutam un pic mai devreme. Aici situația e și mai complicată decât la Curtea de Conturi. Deci iar nu puteți... Garanțiile... Există Curtea Constituțională, dar există FMI-ul. Mult mai puternice decât la nivel... Adică noi rămânem ostatice. Să mai rămânem ostatice. Dar prin haideți așa, Banca are Națională, deci mai are încă 2 ani. Banca Națională. Încă 2 ani mai are. Eu țin să cred, dincolo de cine a fost numit are cei mai profesioniști oameni din toți funcționarii. Noi suntem un pic supărați pentru că ei nu vin niciodată la discuții. Noi tare mult întrebăm. Și acum, haideți să locul lor să nu vină la discuții. Da? Sau să iasă foarte puțin, să vă spună foarte cântărit și fiecare cuvânt măsurat. Asta e inclusiv într-un locul lor. Are un rol che în stabilizarea prețurilor. De fapt, instituția care, de fapt, nemijlocit răspunde de acest lucru. Acum, eu am făcut acea postare și este opinia mea personală. Eu nu înțeleg că poate fi interpretată mai mult. Dar dumneavoastră, din informații ați... Din informații această decizie. Majorarea ratei de bază, într-adevăr, este un instrument care îl poate folosi Banca Națională, dar ceea ce spuneam eu este că trebuie să fie țintit creditul de consum. Consum. În momentul în care ridici rata de bază pentru toți, afectezi și mediul de afaceri. Ceea ce spun eu este că Banca Națională poate fi mai creativă. De exemplu, poate ridica rata de bază, dar în același timp să dea linii de creditare pentru bănci în cazul în care finanțează întreprinderile. Deci există mai multe instrumente pe care Banca Națională ar putea
să le ia pentru a diferenția tot ce înseamnă consum și tot ce înseamnă investiții. N-ați deschis paranteza asta în postare. Noi trebuie să susținem mediul de afaceri, mai ales în această perioadă complicată. Și de-aia am venit cu această opinie. Și acum Banca Națională ia decizii de sine stătător. Dar eu cred că este, nu știu, este în regulă să vin cu opinie. Este ok dacă făceați, deschideați parantezele pe care le-ați deschis acum. Acum înțelegem cumva tălmăcirea. Da, am spus și atunci. Eu consider că Banca Națională trebuie să țintească consumul, creditele de consum, în care într-adevăr există o problemă. Și să nu afecteze într-atât de mult mediul de afaceri. Și, repet, există instrumente. Acum, eu îndemn guvernatorul să folosească de toată expertiza pe care are în instituție, pentru că Banca Națională este cea mai pregătită instituție publică din țară, și să vină cu... Știi care e problema? Opinii personale poate să spun acolo, nu știu, un jurnalist, un comentator, un nu știu cine, dar un deputat. Poate să fac, deci poți să ai o discuție cu guvernatorul sau poți să spui, domnule, vreau o discuție cu oamenii de acolo, pe intern, deci ca parlamentar. Dar să faci chestia asta publică, deci afectezi băncile, afectezi mediul de afaceri, da, și așa mai departe. Sunt niște lucruri care... Stați, domnule, să hai să nu exagerăm. Noi nu suntem pe... Asta nu este decizia Rezervei Federale a Statelor Unite și cum a se influențat asta. Sigur că dacă noi să luăm chestiile astea, nu să le ridiculizăm așa. Nu, nu vorba de ridiculizat, dar într-adevăr se exagerează. Aici să spunem că, uite, peste o săptămână cursul de schimb va fi așa și așa. Te poți spune, oricum asta nu o să confirmi. Interesul meu să faci așa ceva. Pentru că este... ești deputat, ești parlamentar. Dar care este problema să expui opinie? Una să spui, eu cred că totuși BNM-ul ar putea ținti să ajute mai mult prin instrumentele sale în mediul de afaceri. Acum Banca Națională are scopul să... Este normal. Banca Națională are scopul să de a ținti inflația. Eu, ca deputat din Comisia Economie, bătoare mediul de afaceri, în special. Și atunci am venit cu opinie. Domnul Năstase are dreptate, este că nu este ok când informația pe sursă din Banca Națională iese și este dat, asta nu e ok. Unde nu sunt de acord e cu opiniile deputaților. Deputații la noi au îndrugat orice. Au promis, mai ales când sunt în opoziție, deci spun tot ce vrei. Și la guvernare mulți promit versus state dacă se apropie alegerile. Cu opinia, iată, la deputați totul e liber, inclusiv s-au spus că nu poți să-i condamni nimeni pentru opinie, au libertate. Trebuie să luăm publicitate și intrăm în ultima parte a emisiunii după publicitate. Rămâneți cu noi!
În ultima parte a emisiunii am zis că o să vorbim despre ceea ce urmează să se întâmple mâine. Nu se întâmplă foarte des lucrurile astea. Mâine la Chișinău va avea loc ședința comună a Guvernelor Republicii Moldova și a României. Niște proiecte interesante am văzut pe agenda, urmează să se discute, proiecte concrete de pe infrastructură care ne privesc direct și care ne avantajează pe toți. Despre ele vreau să vorbim un pic, dar o să încep din partea... Nu, ok, haideți să începem cu proiectele, după care o să ne ducem spre unionism și așa mai departe. Proiectele pe care le-am văzut țin în mare parte de conexiuni economice. Haideți să ne spuneți dumneavoastră despre ele. Da, e un eveniment istoric această ședință comună, pentru că pentru prima dată are la Chișinău, e bine să menționăm acest lucru, pentru că a mai fost ședință comună. Dar la București? Da. Și acum o să fie mai multe acorduri, protocoale, colaborare pentru mai multe domenii, dar trei lucruri pe care le-aș menționa este, desigur, acest pod de la Ungheni peste Prut, care o să reducă cu o oră și jumătate călătoria la Chișinău, Iași. Chișinău asta o să impulsioneze, și cum ați spus, economia și o să facă conexiunea cu autostrada Unirii. Deci e un proiect strategic de lungă durată care o să ducă doar... Contribuția noastră care ar fi în proiectul ăsta? În milioane? Bună întrebare, dar nu știu, să vedem mâine detalii care o să fie contribuția Republicii. Noi cu malul, probabil. Noi cu malul, da? Oferim malul. E bun. A doilea subiect ține de reducerea substanțială a tarifelor la roaming, deci vorbim de o reducere de 10% a costurilor pentru apeluri. 10 ori. Da, scuze, de 10 ori a tarifelor la apeluri și de cel puțin 5 ori la tarifele pentru internet. Mai e utilizat? Da, deci undeva... După apariția internetului în fiecare telefon, care ar mai fi? Ok, nu știu. Nu, deci roaming, da? Deci din ce am... Tot trebuie să ai de pe ceva. Am văzut informații, moldovenii se economisesc aproximativ 20 milioane de lei anual pentru aceste tarife. Okay. 40% din roaming care este folosit de moldoveni este folosit cu România. Cu România. Deci e un lucru extrem, extrem de important. Și, în ultimul rând, acest acord grant de 100 de milioane de euro care urmează să fie acordat de România pentru infrastructură, pentru dezvoltare locală și așa mai departe. Ceea ce vreau să spun este că... Dar România oferă banii ăștia țintit clar și spune faceți dezvoltare locală sau dumneavoastră ca guvernare decideți? Împreună de comun acord, oricum este o discuție comună și mai multe detalii o să fie deja mâine la ședința comună, dar ceea ce am vrut să menționez este că avem o abordare foarte diferită a României, care ajută Moldova indiferent de cine e la guvernare, așa cum a fost și pe timpul lui Chicu, când a venit și cu vaccin și cu suport în timpul pandemiei și acum, desigur. Și, de altă parte, avem o altă abordare din Est, din partea Gazpromului, spune eu, în care avem aceste scrisori. Le comparați, da? Nu, dar oricum. Încearcă să vadă cine-s prieteni. Este o diferență evidentă de atitudine, da? Unii părți atunci când se schimbă guvernarea. Și e important să există acest contract. Eu înțeleg, domnul Marian, dumneavoastră mai aveți ca și guvernare de comunicat cu Federația Rusă, dar eu nu cred că este totuși corect această abordare de toleranță în exces, eu aș spune, a ceea ce face Federația Rusă. Federația Rusă nu respectă atitudini de acestea, știți, loiale. Nici nu loiale, dar ezitante. Realitatea este că conducerea politică a Federației Rusă a luat o decizie tranșantă, faceți toți moldovenii mai săraci. Federația Rusă poate să ne dea gazul și cu 40 de dolari și să aibă profit dublu la față de costuri. Da? Astăzi, o parte din cetățenii Republicii Moldova, care locuiesc în regiunea transnistreană, primesc gaz, nu pot să-l spun gratuit, pentru că până la urmă plătesc în bugetul, dar primesc gratuit, în esență gratuit. Guvernul separatist pune o taxă simbolică. Da, care se duce tot în buget, se duce pentru achitarea serviciilor. Oricum se duce la Gazprom. Asta este realitatea, da? Deci asta asupra întrebării, e politică întrebarea gazului sau nu? Deci este doar politică. Iată, livrarea pe teritoriul Republicii Moldova în regiunea transnistreană demonstrează că prin decizii politice e principiul adăugat gratuit. Noi trebuie să ne
consolidăm. Iar noi trebuie să-l plătim în avans, pe partea dreaptă, da? Lucru care, și eu sunt de acord, că nu este cazul să iasă cu demersuri de în acestea, știți, excesive. Cum câteodată face Plahotniuc din usul ochilor, da? Când se vinea cu atitudini ostile față de Federația Rusă, nemotivat. Dar iată, excesul ăsta de a nu numi, de a nu spune, eu cred că linia este prea moale. Nu, domnul Pașa, deci noi trebuie să ne consolidăm ca țară, ca stat. Ideea de a compara atitudinea României și atitudinea Federației Ruse este total nepotrivită. Nu, eu am înțeles ce a vrut. Dintr-o parte ai suport necondiționat, dar de partea cealaltă ai pur și simplu o decizie de tip acțiune hibridă, care i-a făcut săraci pe toți. Și cei care au votat PAS, și cei care au votat PSRM, pe toți. Da. Da? Și asta este atitudinea conducerii Federației Rusă. Și că asta trebuie să spuneți. Deci, asta e un. Sau cel puțin, bine, și iarăși, cum v-am spus, să nu urcăm plafonul planca prea sus, sau cel puțin să nu iasă ministrul Spânu. Bun, și să spună că nu există probleme, că Gazpromul e bine reprezentat. Hai să revenim totuși la România. Noi trebuie să consolidăm ca stat. Ca să putem face mai bine. Revenim la domnul Maran, după care dumneavoastră. Și iată acest acord cu România, care urmează să însemne acest suport necondiționat, frățesc, care vine din partea României, o să ne ajute pe termen lung să fim mult mai hotărâți și mai puternici în fața unor eventuale provocări și schimbări de atitudine din altă parte. De asta e foarte important acest acord, care dincolo de fapt că cumva iarăși demonstrează cât de apropiate sunt Moldova și România, ne ajută să ne apropiem și mai mult pe partea de integrare europeană. Deci o să fie un pas important pentru Republica Moldova pe mai multe domenii, nu doar infrastructură, o să fie protocoale semnate și în domeniul culturii, și în domeniul economic, și în domeniul de colaborare pe reforma justiției. Deci e un mesaj important și deja mâine o să vină. Da, domnul Stasi. Da, ce este important să spunem că România în permanență ne-a ajutat, începând cu 1990, a ajutat și presa, a ajutat și infrastructura, ne-a salvat în 98-99 atunci când ne-a dat energie electrică, când știți ce s-a întâmplat apropo de frații noștri de la Est. Așa că un mare mulțumim din partea cetățenilor Republicii Moldova pentru România. Este un eveniment foarte normal ce se întâmplă mâine. Și ceea ce aș vrea să accentuez este că noi la aceste întâlniri trebuie să venim cu niște strategii foarte bine, cu niște lecții foarte bine făcute referitor la strategii, pentru că 100 de milioane, asta este foarte bine, dar noi trebuie să ne gândim nu de fiecare dată să pur și simplu să acceptăm niște bani și lucrurile să rămână așa. Deci trebuie să fim foarte atenți la ceea ce înseamnă și ecartamentul de cale ferată care trebuie pus la punct și cu linia de înaltă tensiune, ceea ce s-a făcut. Este păcat că nu România face această interconexiune, dar firma respectivă din India. Dar mă rog, asta e alt subiect. Știm că au fost supărări la București subiectul ăsta. Da, până la fi la București ne-am supărat noi. Nu are nicio treabă guvernul dat. Plus să vedem ce facem cu gazul, deci conducta Iași-Chișinău, să vedem ce facem cu posturile vamale, să vedem ce facem cu această... Eu chiar am vorbit și în campania electorală, poate preluați voi ideea asta, este foarte bună, legat de Cartea Verde. Deci un cetățean al Republicii Moldova care vrea să ducă să-și vadă copilul la Iași, duce pe, mă rog, pe 4-5 ori. El duce să facă niște copii, vine înapoi. El trebuie să plătească pentru 2 săptămâni. 14 zile. Asta este minimul care 50 poate. De euro. 60? Sau mai mult chiar deja. 44-45 de euro era. Ceva de felul ăsta. 800 de lei era. Hai să împărțim suma asta la o zi sau maxim la 2 zile, în așa fel ca omul să plătească atâta cât pleacă încolo și vine înapoi. Că nu este normal așa. Ar fi o chestie care foarte multă lume ar aprecia acest lucru, cu atât mai mult cât mulți merg și fac cumpărături acolo, fiindcă produsele primul sunt mai de calitate și mai ieftine. Și ar fi un lucru important, trebuie să vedem și angajamentul României față de UE, securitate România este foarte deschisă, din păcate ai noștri sunt un pic mai leniși și acum nu vorbesc de voi, dar vorbesc în general, că în toți anii ăștia
Măcar ceva s-ar fi de făcut, dar nu s-a făcut aproape nimic. Și noi tot vorbim din an în an că trebuie și asta, și asta, și asta, nu s-a făcut nimic. Iată de ce abordarea Republicii Moldova trebuie să fie una foarte clară, adică nu pur și simplu am venit și am luat acești bani și cu asta s-a terminat. Da. Voință, într-adevăr, există. Chiar și acest subiect cu roaming-ul. De 10 de ani se discută, dar iată, urmarea acestui acord în aprilie ar fi real să fie în vigoare deja aceste tarife reduse. Deci voință și capacitate pe subiecte strategice de a demasa este. Da. O să citim și cartea verde. Spune doamna Gavriliță în felul următor. Vom transforma comunitatea de limbă într-o comunitate a marilor proiecte concrete. Deci, gata cu emoțiile și cu unirea și cu unirea politică. Asta să înțelegem că se merge pe varianta, pentru că în campanie PASO a avut și un mesaj discret unionist, ca să zic așa. El nu a fost neapărat în cheia în care se discută astăzi pe proiecte și atât și ne vedem în Uniunea Europeană sănătoși așa. Adică a fost ușor, ușor, ați încercat cooptați și unioniștii în campanie electorală, dar cu mesaj politic. Acum vedem că mergeți clar pe... Deci noi întotdeauna am spus că unirea vrem să o facem prin... Dumneavoastră sunteți unionist, nu? Eu, dacă ar fi referendum, da, aș vota. Așa. Deci unirea vrem să o facem prin poduri, tarife reduse de roaming, prin lucruri care o să beneficieze pe cetățeni. Noi în campanie am mers cu mesaj că, uite, Moldovei, noi putem să ne rezolvăm problemele aici, deocamdată. Pe corupție, pe venituri. Să încercăm să le rezolvăm. Marian, foarte lung, părerea mea, și acum România are probleme, nu trebuie să venim încă noi cu noastră, nerezolvate. 75% din cetățenii români vor unirea cu Rusia. Da, da. N-au ce înseamnă asta. Problema sărăciei a venit... Nu, o secundă, că îl întrerupeți de fiecare dată pe domnul Marian. Ce putem să facem? Trebuie să facem imediat și acum. Ce ține de unire, repet, lucrurile să trebuie să facă prin referendum, dacă se întâmplă odată și... Neapărat, să faci și prin Parlament. Doamna Maesandu spunea că atunci când mai mult... 63 de voturi sunt suficiente. Mai mult de 50 plus 1 din populație va dori unirea, putem să facem. Da, da? Domnul Călugăran, deci astea sunt niște discuții sterile. Atâta timp. Noastră nu cred în unire. Eu nu cred în faptul că această unire este posibilă în perioada apropiată și nu este din cauza Republicii Moldova, nu este din cauza procentelor de doritori sau nu, dar este din cauza clasei politice din România. Care, din România? Care nu a pus niciodată această problemă, nu are nici pe a 20-a pagină de priorități, nu și-o dorește, nu și-o formulează. Deci nu încurcați declarațiile tale la un pahar de vin de zilele naționale. Nu, eu vă spun că și vă amintesc că în Parlamentul Republicii Moldova da, și Dragnea tot timpul vin, ajung partide cu... care pedalează pe ideea unirii da, și ajung și după în Parlament. Asta fură de rup. Deci asta, da. Asta e fața nu, Uniunii. Asta e asta, da? Altă treabă. Deci nu există acest subiect în discuții, în interiorul României la modul serios în clasa politică. Nu există. Nu este o prioritate. Cetățenii în general, da, sunt pro. Dar acest proces nu depinde de Republica Moldova, dar de România. Clasa politică din România. Ați încercat odată un politician de ăsta care spune sigur, fraților, să-l puneți să pună pe hârtie cum asta se întâmplă. Și o să-l vedeți cum se îndreaptă, își dă ochii pe scap și dă seama dacă cu aceea trebuie să nu, asta nu e posibil, hai să revenim la lucruri pragmatice. Da, în fine. Îmi pare rău că eu spun aceste lucruri, da? Popor vrea să unirea, să dezamăgească. Politicienii ăștia nu fac nicio ceapă de gerată, de dorința deci, de unire a același lucru se referă și la cetățenii din partea dreaptă a Prutul. Da, în partea stângă a Prutul există un procent mic, dar cetățenii pentru care aceasta este o prioritate, un ideal. Un lucru pentru care ei chiar depun un efort sau ar fi gata să depună și mai mult. De partea dreaptă a Prutului, procentul acestor oameni este infim mai mic. Nu că ei n-ar dori, nu este o prioritate. Deci, clasa politică din România, până la urmă, reacționează la niște semnale care le primește din societate, nu scăzuți din pod. Asta este realitatea tristă
a subiectului unionist. Da, discursuri de felul acesta, de unire. Suntem pe concluzii, practic, da, 30 de ani au fost tot discuții sterile de genul ăsta, în timp ce trebuia de făcut lucruri serioase de infrastructură. Asta trebuia de făcut în 30 de ani. Asta se propune acum, măcar acum ceva trebuie de făcut. Și Guvernul României, ei au venit, apropo, și prim-ministru Ciucă, cu o abordare foarte pragmatică, pe undeva și deci cu un fel de apel la moderare în așteptări, da? Să nu exagerăm în așteptări, inclusiv în domeniul cooperării energetice și pe alte aspecte, că da, se depune eforturi, dar să nu ne așteptăm că se rezolvă lucrurile peste noapte. Nu, dar s-a schimbat mesajul. Eu mi-amintesc că când venea Băsescu la Chișinău, băi de mulțime, nu, da? Uitați-vă. Domnul Băsescu avea și el un discurs, dar în spate erau acolo, tot erau suficient de multe acțiuni foarte pragmatice și practice. Poate insuficiente, dar ele erau. Nu se termina totul doar cu baie. Nu, faza cu cetățenia pe care a împins-o el a și fost foarte altele. Bună. Și multe altele. Da, deci, și asta tot n-a fost împinsă la nesfârșit. Deci se trece și acum prin niște proceduri. Da. Oricum e mai bine decât incredibil. Suntem la guvernare, noi depunem toate eforturile ca să ne apropiem, să facem o unire, cum spuneam, de facto, prin poduri, prin roaming și așa mai departe, de care să beneficieze toți, și cei din Moldova care vor unire și cei care poate nu vor unire. Asta este prioritatea noastră acum, să lucrăm pentru toți cetățenii publici Moldova ca să lucreze mai bine. Și atât acest acord o să fie un pas important pentru toți. Deci România ajută Moldova și toți oamenii de aici, indiferent de viziunile lor politice. Da, podul cam cât, când credeți că voi posibil să fie dat? Bun, de mult mai mult vorbim de undeva 2024. 2024 să fie... 2023, am început 2024, dar vedem, așteptăm detalii de la guvern pe subiectul dat, pe termen. Da, o concluzie, domnul Năstase, și-am ieșit. O concluzie foarte simplă, un sfat pentru Radu și cei de la guvernare, mai multă transparență și mai multă aplicare către criticile care vin, criticile serioase, corecte, care vin de partea opoziției care contează. Da, eu vă mulțumesc tare mult pentru această discuție, una foarte bună, mai ales și în pauzele de publicitate a fost interesant. Eu vă mulțumesc tare mult pentru atenție și vă dau întâlnire joia viitoare, numai bine. Alea Călugăreanu și vă invit să urmăriți Cabinetul din Umbră și pe canalul nostru de YouTube, Jurnal TV. Acolo o să găsiți un playlist cu toate emisiunile precedente. Abonați-vă ca să fiți la curent cu realitatea. Don't you give up now.